Și bine v-am găsit la... Bine, acum e primul episod, cum ar fi, da, pentru că l-am șters pe celelalte. Suntem în... Bine, ieri n-am putut să filmez, deci astăzi facem o excepție și este Duminica Jocurilor. Astăzi o să ne jucăm pe Rockstars. Și mai întâi vreau să vă mulțumesc pentru 14 abonați, numai într-o zi. Adică e ceva bombă. Mă rog, am strâns aceia 11 cutii, așa, și dacă vă uitați la bani, 666. Am murit. Ok, deci avem aceia niște bănuți și 11 cutii. Mie și nu vă luați de mine cam numele lui Max Infinit. Nu vă luați. Chiar mă uit la el și îmi place. Așa. Mie mai îmi lipsesc mulți, pentru că din nou m-am reapucat. Că înainte aveam 6000 de trofeze, v-am arătat contul Downsteak, să vedeți, să vi-l arăt și acum. Contul meu. A, da, uitați că am făcut cont. Așa. Și cei care se joacă Brawl Stars și se uită la clipul ăsta, să scrie Silviu IT și să intre pe contul ăsta, să intre în clubul ăsta. Cei care au peste 6000 de trofee. Deci ăsta era contul meu. Da, și aveam 2 star power-uri pe rosa. Aveam și acum mă oftic că le-am pierdut. Aveam 2 mitice, aproape toate epicele. Mai trebuia doar pe... Mă rog, să intrați pe contul Silviu IT 2019. Sau dacă vreți pe contul meu, în clubul meu. Mă rog, și haideți să începem cu Trophy Road-ul. Sperăm să ne pice și nouă ceva bun și începem cu chesturile. Am zis că le deschid mai încet. Ok. Ok, tichet. Mama, am speriat că e ca epică din nou. E bagul. Primul brawler. Ok. Deci primul brawler. Stați că am uitat să facă. Câte, mă? 8. Stați. Sau nu? 8 gemuri. Mă, am uitat să facă șansa mea. Șansele. Haide mai repede că am lag. Și nu-mi place. Lag go. Am șanse la legendară de 1-10. La super rară am de 0, nu, la legendară am de 0, 0, 1, 0, de... le vedeți. M-am cu ăsta. Mă rog, dar imposibil să nu ne mai pice cu legendară. Sau un brawler. Ne-a picat, ne-am săturat. E imposibil să ne mai pice acum. Ce-am zis? George, mori. Mai mă bag și eu la Robo Rumble. Poate mai fac și eu. Ok, vreau la gândit. Hehe, ce dacă. Ce? Da. Unde ești, mă? Băgăm fix pe 5. Și să-i dăm de gol. Când filmez eu este ora 12. Voi o să vedeți clipul ăsta la 12:30. Ca să-l și editez, filmez, editez, postez.
Ok. De ce îmi vibrează telefonul mereu? Bine că l-am dat pe silent. Că am pățit la clip, că am șters. Am pățit să se audă muzica care am eu la telefon. Deci a fost cam nașpa atunci. X. Sunt în echipa cu XD. Stai așa cum o văd pe ăla. Ăla-i nume străin și cu mine. No, aceea presimt că o să mor. Retrage-te, retrage-te. Trageți în mine, trageți în safe. Hai pe boss! Bravo, ai păcat. Nu, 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 sunt drip, sunt drip, sunt drip. Nu, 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 nu. Mai tragi și tu X în el. Ce nu faci? Gata, ăsta e al nostru. Bă, rasist, rasist. Nu, suntem morți, suntem morți. Nu, da. Bagli ăsta nu prea știe să joace. Pasi, pusi. Pasi, pusi, guci. Mă rog, sper că am făcut un chest. Și normal că am făcut un chest. Ăsta va fi ultimul chest din acest episod. Din acest clip, un episod. Și Doamne ajută. Aia. E bine că ne-a picat Bagli. Mă rog. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, puteți apăsa butonul de like și pa, pa!